Salutare și bine ați venit pe canalul de YouTube Mr. Crypto. Dacă săptămâna trecută discutam de problemele și falimentul Silvergate Bank, în următoarea săptămână am avut un alt colaps, respectiv Silicon Valley Bank, care poate să fie cel mai mare eșec din 2008, cel puțin până acum. În videoclipul de astăzi ne uităm peste ce s-a întâmplat săptămâna trecută, ce a provocat o cădere destul de mare pe piața bursieră și pe piața cripto, ce s-a întâmplat cu USDC, ce prevăd noile propuneri de impozitare în Statele Unite legate de echipamentele de mining și de câștigurile din cripto, ne uităm la declarația lui Jerome Powell, oarecum bullish pentru cripto, și mai avem și un concurs al celor de la Pancake de peste $150.000. Vă aștept în comunitatea Mr. Crypto pe canalele de Telegram, Twitter, TikTok, Instagram și Facebook, găsiți linkurile în descriere. Tot în descriere veți găsi un link pentru NordVPN cu o reducere consistentă de peste 60%. Nu uitați de like și subscribe și de asemenea să activați și clopoțelul. Vă rog să rețineți că rolul acestui videoclip este unul strict educațional și nu reprezintă sub nicio formă un sfat financiar. Înainte de a începe, doresc să vă reamintesc importanța folosirii unui VPN ori de câte ori navigați pe net sau utilizați diferite platforme cripto. O să fiți mult mai în siguranță, iar identitatea și datele voastre sunt protejate prin folosirea unui VPN. Găsiți în descriere un link de la NordVPN, cel pe care îl folosesc și eu și la care aveți și o reducere suplimentară. Revenind la discuția de astăzi. Săptămâna trecută a fost una dintre săptămânile cu cele mai mari scăderi din ultima perioadă, Bitcoin ajungând la o valoare de $19.600, în scădere cu aproape 9% în ultimele 7 zile. Toate aceste scăderi au venit în urma mai multor știri negative, atât din piața tradițională cât și din piața cripto, știri pe care le vom parcurge în momentele ce urmează. La nivel de date, săptămâna trecută a fost publicat șomajul în Statele Unite, date importante care se iau în calcul în decizia Fed când vine vorba de majorarea dobânzii. Rata șomajului în Statele Unite a urcat la 3,6% în februarie 2023, în creștere de la nivelul minim din ultimii 50 de ani de 3,4%, observat în ianuarie și peste așteptările pieței de 3,4%. Chiar dacă aceste date sunt îngrijorătoare și nu sunt de bun augur pentru cetățenii din Statele Unite, ele pot să fie benefice pentru piața bursieră și cripto, având în vedere că acest lucru ar putea face ca Fed-ul să nu crească rata dobânzii atât de tare, coroborat și cu ultimele evenimente din sectorul bancar, chiar dacă președintele Fed, Jerome Powell, spune că ratele dobânzilor sunt probabil să fie mai mari decât se anticipa anterior. Dacă până la începutul săptămânii trecute așteptările erau undeva la 0,25 pentru creșterea dobânzii, după discursul din Senat al lui Jerome Powell de săptămâna trecută, probabilitatea ca aceasta să fie de 0,5 sau chiar mai mare a crescut la peste 68% șanse, ceea ce nu este neapărat de bun augur pentru piețe. În același timp, este posibil ca acestea să se aștepte deja la o asemenea creștere și totuși să nu vedem o volatilitate foarte mare, adică să fie oarecum price in. În această săptămână, mai exact în 14 martie, avem CPI sau indicele prețurilor de consum, care la fel este un indice important în decizia Fed legată de dobândă, iar în data de 15, PPI, care este indicele prețurilor de producător, o familie de indici care măsoară variația medie în timp a prețurilor de vânzare primite de producătorii autohtoni de bunuri și servicii. Observatorii pieței, analiști, investitori monitorizează constant datele din Statele Unite și reuniunile FOMC pentru a lua decizii legate de investiții pentru portofoliile lor. Cei de la Goldman Sachs se așteaptă la o creștere de 0,45% a CPI de bază în februarie, față de 0,4% consens, corespunzătoare unei rate anuale de 5,56%, față de 5,4% consens. Trebuie să fim atenți la aceste date, deoarece pot să cauzeze o volatilitate destul de mare în piață. Haideți să ne uităm acum puțin la câteva știri de săptămâna trecută care au impactat destul de tare și probabil vor continua să impacteze evoluția piețelor. Creditorul SVB Financial Group, orientat spre startup-uri, a devenit vineri cel mai mare faliment bancar de la criza financiară din 2008, într-un colaps brusc care a tulburat piețele globale și a lăsat blocate miliarde de dolari aparținând companiilor și investitorilor. Autoritățile bancare din California au închis vineri banca, care a desfășurat afaceri ca Silicon Valley Bank și au numit Federal Deposit Insurance Corporation, sau FDIC, drept administrator pentru dispunerea ulterioară a activelor sale. 89% din depozitele de $175 miliarde ale băncii erau neasigurate la sfârșitul anului 2022,
potrivit FDIC, iar soarta lor rămâne de stabilit. Se pare că FDIC se luptă pentru a găsi o altă bancă în aceste zile, care este dispusă să fuzioneze cu Silicon Valley Bank. Deși FDIC speră să realizeze o astfel de fuziune până luni, până astăzi mai exact, pentru a proteja depozitele negarantate, se pare că nicio înțelegere nu este sigură. Agenția de rating de credit, S&P Global Ratings, a declarat vineri că se așteaptă ca SVB Financial să intre în faliment din cauza pasivelor sale. Geneza prăbușirii SVB constă într-un mediu de creștere a ratei dobânzii. Pe măsură ce ratele mai mari ale dobânzilor au făcut ca piața pentru ofertele publice inițiale să se închidă pentru multe startup-uri și au făcut ca strângerea de fonduri private să fie mai costisitoare, unii clienți SVB au început să-și scoată banii. Pentru a finanța răscumpărările, SVB a vândut miercuri un portofoliu de obligațiuni de 21 de miliarde de dolari și a spus că va vinde acțiuni ordinare și acțiuni convertibile preferate în valoare de 2,25 miliarde de dolari pentru a-și umple golul de finanțare. Acțiunile sale s-au prăbușit și deponenții au început să intre în panică. SVB a făcut eforturi săptămâna trecută pentru a-și asigura clienții cu capital de risc că banii lor sunt în siguranță. Până vineri, prăbușirea prețului acțiunilor a făcut ca creșterea de capital să nu fie sustenabilă, iar sursele au spus că banca a încercat să analizeze alte opțiuni, inclusiv o vânzare, până când autoritățile de reglementare au intervenit și au închis banca. Ultima instituție asigurată de FDIC care a închis a fost Alameda State Bank din Kansas pe 23 octombrie 2020. O altă știre nu foarte bună vine din partea USDC. Moneda stabilă USDC a pierdut din valoare într-un rit alarmant, coborând până la 0,89 de dolari, cu mult mai puțin de 1 dolar cât ar trebui să fie, și se pare că panica se instalează după prăbușirea băncii din Silicon Valley. Eșecul SVB afectează poziția de rezervă a USDC, care este emisă de Circle. Parte din cei din spatele USDC includ Coinbase, cel mai mare exchange din Statele Unite. Coinbase ar putea vedea prețul acțiunilor sale sub o mare presiune astăzi când bursa se va deschide. Într-un tweet, Circle a anunțat că USDC are un sfert din rezervele sale în numerar deținute la 7 parteneri bancari, inclusiv Silvergate și SVB. USDC are 3,3 miliarde de dolari la SVB. Restul rezervelor USDC sunt în fonduri pe piața monetară a Trezoreriei Statelor Unite, cu termen scurt deținute la BNI Mellon Bank. Problemele au început pentru SVB când a fost forțată să-și vândă în pierdere titlurile de trezorerie americană de lungă durată. SVB folosea depozitele clienților pentru a cumpăra obligațiuni guvernamentale americane cu termen lung, pe care intenționa să le păstreze până la scadență pentru un randament mic, dar de încredere. Dar, pentru a satisface cererile de retragere a depozitelor, SVB a trebuit să vândă acele obligațiuni în pierdere și a ajuns să înregistreze o pierdere de 1,8 miliarde de dolari. Alte bănci ar putea deveni acum țintă pentru short sellers și să creeze agitații, iar vineri am văzut o corecție serioasă atât pe acțiunile băncilor din Statele Unite cât și în Europa. Investitorii în cripto au reacționat la vestea expunerii rezervelor USDC la SVB, părăsind pozițiile lor în stablecoin și trecând în Tether. Tether sau USDT este la fel o monedă stabilă, dar nu a efectuat niciodată un audit complet al rezervelor sale, cu toate acestea acum este văzută ca fiind mai sigură decât USDC. Nu știu ce să zic la capitolul ăsta. Implozia USDC are efecte mari în spațiul cripto și ar putea transforma iarna cripto într-o criză mult mai mare. DAI, care este puternic garantat de USDC, a pierdut și el din valoare, schimbându-se în prezent la 0,95 dolari, dar a fost și 0,9 dolari în loc de 1 dolar. DAI este a patra cea mai mare monedă stabilă și mulți traderi au intrat long pe USDC și DAI în speranța că acestea vor reveni cel mai probabil la 1 dolar. Cine va cumpăra SVB Bank? Elon Musk cumva? Cel mai probabil băncile mari vor fi precaute să nu se încurce cu SVB într-un moment de mare incertitudine. Elon Musk, cel mai probabil în glumă, a dat de înțeles că ar putea fi interesat să cumpere banca. Emitentul USDC, respectiv Circle, s-a angajat să acopere orice deficit din rezervele stablecoin-ului dacă nu primește totalitatea celor 3,3 miliarde de dolari deținute la SVB. Într-o postare de sâmbătă pe blog, Circle a spus că compania este pregătită să acopere orice deficit din rezervele USDC, care se materializează din expunerea lor la SVB folosind resurse corporative, care ar putea implica chiar și capital extern. Greu de crezut că americanii vor lăsa să se prăbușească USDC și cel mai probabil această situație se va remedia.
dar asta nu ne oprește să fim foarte atenți la ce se întâmplă și să căutăm variante de a ne securiza ce avem în stablecoin. Firmele meniere sunt ținta noilor propuneri de taxe. Trezoreria Statelor Unite propune o taxă de 30% pe costurile energiei electrice. Firmele de cryptomining cu sediul în Statele Unite ar putea fi supuse unei taxe de 30% pe costurile energiei electrice, conform unei propuneri de buget care vizează reducerea activității miniere. Potrivit unui document al Departamentului Trezoreriei, orice firmă care folosește platforme miniere deținute sau închiriate ar fi supusă unei accize egale cu 30% din costurile energiei electrice utilizate în exploatarea activelor digitale. În special, taxa propusă va fi implementată anul viitor și va fi introdusă treptat pe o perioadă de 3 ani la o rată de 10% pe an, atingând cota țintă de impozitare de 30% până la sfârșitul anului 2026. Prevederea menționează în mod explicit că noua modificare are ca scop reducerea activității miniere, împreună cu impactul asociat asupra mediului și alte daune. Pe lângă impozitul suplimentar menționat mai devreme, administrația Biden propune modificări majore la impozitarea cripto. Președintele american a propus modificări majore la regulile fiscale din jurul cripto, dar planul trebuie mai întâi negociat și aprobat de Congresul, controlat de republicani. Propunerea lui Biden privind taxele cripto face parte din planul său bugetar pentru anul fiscal 2024. În buget este inclus un nou impozit minim pe așa numitele câștiguri de capital nerealizate de 25%, care ar putea afecta grav unii proprietari americani de cripto. Acea propunere este cunoscută de ceva timp și în trecut a fost ridiculizată de comunitatea cripto și pe bună dreptate, deoarece este absurd. Adică ce își doresc aceștia este să-i pune pe investitor să plătească impozit pe un asset care a fost cumpărat mai ieftin, a crescut în valoare, dar nu a fost vândut, adică nu a fost marcat profitul. Dar cu toate acestea, să se plătească impozit pe diferența dintre prețul de achiziție și prețul crescut. Ce se încearcă să facă este să fie împiedicată o tehnică des folosită legată de investitori. Tehnica implică vânzarea deținerilor de cripto sub preț înainte de sfârșitul anului și apoi cumpărate din nou la scurt timp după aceea pentru a deduce pierderile fiscale. Aceeași propunere a fost discutată în ultimul congres, dar nu a trecut la momentul respectiv. Sperăm să nu treacă nici acum. Săptămâna trecută discutam de Silvergate Bank și de posibilitatea ca aceasta să intre în colaps. Silver Bank, care era o bancă prietenoasă cu cripto, a anunțat totuși lichidarea voluntară. Banca Crypto Friendly, cu sediul în Statele Unite, a început procesul voluntar de lichidare potrivit unui comunicat emis de Departamentul de Protecție Financiară și Inovare din California. Majoritatea numeroșilor clienți cripto ai băncii au abandonat banca la începutul acestei luni, ducând la scăderea prețului acțiunilor după ce Silvergate a amânat depunerea raportului său anual. Posibil cumva ca Jerome Powell să fi devenit pro-crypto? Greu de crezut. Cu toate acestea, președintele Rezervei Federale a spus cumva că nu este împotriva cripto. A precizat că Banca Centrală nu dorește să prevină inovarea cripto, dar a avertizat că industria este încă plină de fraude și riscuri. În timpul apariției sale în fața Comitetului Bancar al Senatului, Powell a discutat despre spațiul cripto și a remarcat că Banca Centrală a Statelor Unite a fost implicată în acest domeniu într-o măsură semnificativă. De asemenea, el a recunoscut că tehnologia blockchain are aplicații practice în lumea reală. Trebuie să fim deschiși la ideea că, undeva acolo, există tehnologie care poate fi prezentată în inovarea productivă, care face viața oamenilor mai bună, a spus el membrilor comitetului, adăugând: nu vrem ca reglementările să înăbușe inovația într-un mod care să favorizeze doar operatorii tradiționali, dar, ca toți ceilalți, urmărim ce se întâmplă în spațiul cripto și ceea ce vedem este destul de multă tulburare, vedem fraudă, vedem o lipsă de transparență, vedem riscuri. În timpul audierii, Powell a adăugat că ar fi binevenit ca Congresul să intervină cu un nou cadru legal pentru cripto. El a spus că, deși autoritățile de reglementare sunt preocupate de implicarea băncilor în monedele stabile, astfel de proiecte ar putea avea loc în sistemul financiar dacă ar fi reglementate corespunzător. Și că tot discutam de bănci, Kraken, unul din cele mai mari exchange-uri din Statele Unite, vrea să intre în sistemul bancar tradițional prin lansarea propriei bănci pentru active digitale. Cunoscutul schimb de criptomonede Kraken își face incursiune în industria bancară odată cu înființarea Kraken Bank. Construim un tip mai bun de bancă cripto și Bitcoin pentru clienții noștri, au menționat aceștia pe site-ul lor. Banca din Wyoming se numește Kraken Financial, dar va fi cunoscută sub numele de Kraken Bank, se arată în comunicat. Ei susțin că Kraken Bank este concepută pentru cripto prin intermediul cadrului Wyoming Special Purpose Depository,
menit să permită băncilor să acorde prioritate custodiei și păstrării activelor. Având în vedere ultimele colapsuri ale băncilor prietenoase cu cripto, cu siguranță o astfel de bancă ar ajuta industria să se dezvolte. Haideți să vedem totuși cum am putea să câștigăm și să participăm la un airdrop. Schimbul descentralizat multi-chain, DEX-ul PancakeSwap, își va lansa versiunea V3 pe BNB Smart Chain în prima săptămână din aprilie. Pancake, versiunea 3, va oferi noi funcții cum ar fi asigurarea îmbunătățită a lichidității, comisioane competitive de tranzacționare și stimulente de tranzacționare împreună cu o îmbunătățire a farmingului. Cu această ocazie, aceștia au lansat și un concurs în care puteți să câștigați o parte din cei 135.000 de dolari airdrop în cake și primiți și un NFT exclusiv pentru susținătorii timpurii. Concursul se va desfășura din 5 martie 2023 până în 3 aprilie 2023. Sunt două condiții. 1. Trebuie să vă păstrați lichiditatea și primiți o cotă de 105.000 dolari cake airdrop și un NFT exclusiv. Asta înseamnă că utilizatorii existenți cu o lichiditate de minim 500 de dolari în fondurile de lichiditate BUSD Wrapped BNB, USDT Wrapped BNB, respectiv BTCB Wrapped BNB sau Ether Wrapped BNB pe versiunea 2 de la PancakeSwap înainte de 5 martie 2023 și menținută până în 3 aprilie 2023 sunt eligibili pentru o parte din valoarea de 105.000 dolari a airdropului Cake. Și 2. Diferența de 30.000 se va acorda celor care vor adăuga lichiditate de minim 500 de dolari, pe aceleași perechi de tranzacționare menționate mai devreme, până la data de 18 martie și să o păstreze tot până în 3 aprilie. Și ultima știre, care vine din partea Mt. Gox, fadul legat de eliberarea celor 140.000 de bitcoin de către Mt. Gox s-a cam stins, având în vedere că creditorii Mt. Gox au încă o lună pentru a depune creanțele, deoarece termenul limită de înregistrare a fost amânat cu încă o lună. Deci, să ne așteptăm ca acest fad să revină și în luna aprilie și cei care nu înțeleg cum funcționează aceste știri o să se panicheze din nou. Avem deja știrea asta cu Mt. Gox de mai bine de un an de zile, care vine regulat la 3-4 luni și de fiecare dată cauzează panică în piață. Până la urmă, dacă vreți să știți ce reprezintă Mt. Gox și de unde sunt acești Bitcoin, găsiți pe canalul meu de YouTube un videoclip detaliat despre Mt. Gox. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și să activați și clopoțelul, la fel cum se poate și pentru videoclipul de astăzi, dacă vă este de folos. O să avem o săptămână interesantă și recomandarea mea este să fiți extrem de atenți la tranzacționări în zilele în care se anunță datele din Statele Unite și la orice alte știri care pot provoca daune portofoliului nostru. Cam atât pentru videoclipul de astăzi. Nu uitați de like și subscribe și de asemenea să activați și clopoțelul. Vă aștept în comunitatea Mr. Crypto pe canalele de Telegram, Twitter, TikTok, Instagram și Facebook, găsiți link-urile în descriere. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept cu drag la videoclipul următor.